Salutare, dragii mei! Ne aflăm aici la primărie. La mulți ani, La mulți ani! La mulți ani! 1 decembrie! drapelul acolo mare. Da, da! Forță! Forțini, forță, forță! Drapelul României. Ce așteptăm? Ne bucurăm că suntem români. Așteptăm luminițele să apară. Să se aprindă. Să se aprindă din moment în luminițele. moment. Da, da. Oare când? Puneți pauză la acest videoclip și scrieți în comentarii oare când se va O să vă arătăm aprinde. și bradul. Oare când se va aprinde luminițele? Hai să facem o chestie, o magie. Deci eu zic 3, 2, 1 și când zic și cred că se aprind. Vreți să vedeți? Vreți să Nu vedeți? știu, nu știu. Stați așa. Stați, mai stăm un minut și pe urmă facem, da? Ok. Să mă antrenez. Stai cu mine. Îmi place foarte mult drapelul. Înțelegi tu? Da. Gata, azi mergem un pic mai fac. Până fac eu magie, vreau să vă arăt aici cât este de frumos, dar să aprindă și luminițele, ca să fie și mai frumos. Și ca să pot să fac magia, trebuie să apăsați pe butonul de like și să zdrobiți butonul de subscribe. Corect. Hai, zici și tu. Este corect, corect? Corect. Da. Hai să vedem dacă cântă cineva pe scenă sau e așa, doar la boxe. Dar văd că e multă lume, gen. Este fake pe scenă. Nu este nimeni, este doar boxa, dragii mei. Să aprindă și astea, ai răbdare. Dragii mei, să vedem, veniți cu mine să vedem ce se află înăuntru acolo. Sunt foarte curios. E doar apă. Și fiți atenți. Trebuie să aprind acum din moment în moment. Haideți să facem magia, vreți? Ați apăsat pe butonul de like și pe butonul de subscribe, fiți atenți. Veniți cu mine. Stați așa. Hai să facem aici. 3, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 și... Voi încă n-ați apăsat pe butonașul de like? Cred că nu. Deci voi încă n-ați apăsat, da? Vă rog frumos să apăsați, chiar acum. Și o să meargă magia, fiți atenți. Ești pe aproape. Sunt pe aproape, zici, nu? Deci încă n-ați apăsat? Aha, a mers magia de data asta pentru că voi ați apăsat pe butonul de like și pe butonul de subscribe. Vă mulțumesc din tot sufletul. Vai de calul meu, cât de frumos e. Ia, hai să vedem. Mai trebuie să conturăm acest cadou, să mai facem un oințac. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. Bună seara, Brăila! Bună seara, brăileni! La mulți ani pentru ziua de astăzi, să fiți sănătoși! Iată că Brăila s-a îmbrăcat în sărbătoare, s-au aprins luminițele.